Bună ziua! Eu așa o întrebare la dumneavoastră. Sunt în căutarea de modele anume Google Pixel și am auzit că la dumneavoastră aveți oferte foarte bune. Puteți, vă rog, să-mi prezentați ceva sub 20-21 de mii de lei? Bună ziua, ați venit la locul potrivit, deoarece acum avem cele mai bune prețuri la ultimul model de Google Pixel 10 Pro XL de pe piață, deoarece acest model a fost 23.000, dar acum poate fi al tău la doar 20.999 de lei, cu memorie de 256, nou-nouț și foarte performant. 20. Pentru bugetul cu care ați venit la noi în magazin, 10 Pro XL era modelul perfect, dar totuși dacă doriți un telefon mai de bază, avem Google Pixel 10 cu memorie de 128 de GB la doar 13.900 de lei. Super, atunci eu am crezut că la 20-21 de mii nu o să-mi pot lua nimic performant, dar văd dumneavoastră mi-ați propus un telefon chiar foarte, foarte performant și cu mult mai ieftin. Cred că o să rămân la această variantă, văd că aveți și același model Google Pixel 10 nou sigenat de 256 de GB, așa că o să-l procur pe el.